I jo simplement volia, primer, donar la benvinguda în primul rând vreau să vă urez bun venit a tots vostès, tuturor, a les persones que ens acompanyen, persoanele care ne însoțesc que dirigiran la paraula després meu, și care vor lua cuvântul după mine. i dir també que és per Convergència Și să vă zic de asemenea că este pentru Convergenția un honor o onoare que en Florin Bojor, pe care Florin Bojor, a qui conec fa temps, pe care îl cunosc de mult, després explicaré per què, apoi voi explica de ce. deia que jo vaig conèixer Florin Bojor Vreau să spun că eu l-am cunoscut pe Florin Bojor perquè ell va fer una cosa que jo mai faré, deoarece el a făcut un lucru pe care eu niciodată nu l-aș fi făcut, que és un diccionari. un dicționar. Mai faré un diccionari. Niciodată nu voi face un dicționar. Són vostès molt benvinguts a casa nostra. Sunteți bineveniți în casa noastră. Moltes gràcies. Bine ați venit și este destul de dificil ca să începe o cuvântare când adineauri te-au lăudat peste măsură. Casa România din Catalunia își deschide astăzi porțile ca și Centru Cultural Român din Catalunia, dintr-o inițiativă privată. Este un spațiu deschis proiectării culturii românești și centrul are ca și obiectiv a face cunoscută realitatea actuală și viitoare a poporului român în cel mai larg înțeles a cuvântului cultură, limbă, geografie, artă, turism, tradiții, etc. Astăzi, pe rând, o să dăm cuvântul celorlalte persoane invitate. După cum domnile voastre ați văzut în invitație, vor vorbi domnul Angel Colom, după aceea Monsen Amador Rogi, domnul Horea Grușcă de la România Internațional, domnul Jaume Aymar pentru a introduce expoziția de pictură a domnului Dorin Pantalir și în final doamna Reisa Vieru, pe care am acoperit-o puțin, pentru a ne vorbi despre creația soțului ei, Grigore Vieru. L'altre dia vaig anar amb Florin a Tarragona i mentre anàvem amb el cotxe em va fer una pregunta. Em va preguntar per què jo tenia aquests contactes amb Romania. Després us explicaré quins contactes. Si hagués sigut un altre país, ho hauria fet igualment. No és que jo vagi més a Romania per circumstàncies, sinó que em vaig trobar dintre de Romania. De obicei, ca ziarist, stau undeva în sală, acolo unde vă aflați cei mai mulți dintre voi și în fața mea sunt oamenii importanți la prezidiu. De costum, estic allà on esteu tots vosaltres i l'altra gent que està davant meu. Nu știu cum se face că în seara asta oamenii importanți sunt tot în fața mea, iar eu mă aflu la prezidiu. Un lucru e cert, îmi doresc să fim oricum împreună. Jaume Aymar, qui va ser ex-degà de la Facultat de Filosofia de Catalunya i ara en present és el director dels mitjans de comunicació de l'Església, Radio Estel i Catalunya Cristiana. A les nostres facultats de Filosofia i Teologia tenim un alumne destacat, és el Florin. Nu pot să traduc acest lucru, ceea ce a spus adică. Bună seara! Mulțumesc în primul rând lui Florin că m-a invitat aici în Catalunya. Bon vespre i gràcies a Florin per convidar-me aquí a Catalunya. Și am ocazia să arăt catalunezilor că România are și altă față, în afară de ce ne prezintă presa, televiziunea, că în România se face artă, copiii cunosc despre Picasso, cunosc despre Velázquez, cunosc toată școala spaniolă, Miro, Dalí,
se face asta în România și avem ocazia să arătăm că facem asta, pe lângă lucrurile care sunt spuse cum sunt spuse, sunt arătate cum sunt arătate și ne creează o imagine defavorabilă. Datorită lui Florin și poetul Grigore Bieru a ajuns să fie cunoscut în aceste locuri. Vreau să vă spun un aforism de lui Grigore Bieru. El spunea că un scriitor nu poate învia decât în limba în care a murit. Grigore Bieru este viu.